La un nou episod din seria noastră de jocuri pe telefon. Astăzi o să ne jucăm ceva și nu o să mai gata. Stați puțin. Gata, fraților, am revenit și sunt aici. Așa, afară. Se aude mașinile, dar nu băgați de seamă că o să vorbesc mai tare. Dăm play. Îmi place rău mult jocul ăsta și m-am gândit ca să fac un episod, ca să ne jucăm. Așa, am ajuns aici. Ștergem asta. Astea, dăm la merăm și acum hai să ne comandăm în o mașină. Un King, care de fapt nu se numește așa. Și să-i spargem noi geamurile frumos. Oameni? Sunt oameni. Nu fac oameni să-i omor. Așa, am omorât. Sunt niște copii aici și țipă. Sunt niște copii și țipă. Așa, sunt niște copii și țipă. Și acum mergem la mașina noastră frumoasă. Să nu băgați de seama. Așa că sunt undeva afară. Să nu băgați de seama. Și acum o să mergem în mașină. Mergem undeva, ne arătăm și încheiem episodul, pentru că nu mai văd să fie din partea voastră. Și o să fac și ce frumos mergem, o să spargem și niște dane. Dacă pe jocul, nu uitați să dați like, share, subscribe și să vă abonați. Dacă nu o să ne fac niciodată serie cu jocul. Așa. Mergem undeva, uite pe aici, așa. Și încercăm să ne sticăm. Am murit. Fuck you, damage you. Așa, am murit, ne-a dat din nou. Și acum să vă arăt niște danuri. Vedeți? Vă place dansurile pe care le-am făcut? Dar, așa, fraților, ne comandăm o mașină, mergem undeva și încheiem o supra. Așa, mai sperăm și o supra, mergem frumos. Ne rugăm în mașină, o pornim și să mergem. Vedem că mai în capăt încolo, mai încă la aia. Așa, să ne fie aproape. Da, e coada. Și gata. Așa. Stai să ne dăm jos, fraților, că nu știu ce-a făcut la bani. Uai, de capul meu să nu toate astea ce-am făcut aici, că mai trebuie. Așa. Așa. Și acum mergem aici sus. Mașina, să vedem dacă nu merge. Așa, uneori se oprește un pic și nu merge. Să vedeți. Foc.
lăsăm așa deschisă. Acum așa pușcăm. Oameni, unde s-au dus? Ia. Ne-am aruncat din mașină, de ce ne-am aruncat noi? Așa, să vedem puțin încet și atâtați aici, așa. Opa! Tragem. Așa ne făcăm mașină și o băgăm acolo și mergem. Ce zici? Așa. Își mai puțin așa. Și acum ne aruncăm și încheiem episodul. Să nu uitați să dați like, share, subscribe, să abonați, să am multe vizionări. Așa, ne aruncăm fain, așa. Ne aruncăm și să vedeți. Și am murit. Hai ca să facem mâncare, Marianică. Am murit. Așa. Și gata. Să nu uitați să dați așa. Hai, la revedere. Pa! Nu mergea